Mângâie, Izabela. Uite cum mângâie. Incredibil. Mi-e frică. Hai mă, nu mai faci așa, că le sperii și pe ele, direct. Mi-e frică că mă mușcă. Nici te mușcă. Păi, e supărată. Păi mângâie mai bine, fă și să facă și ei plăcere, nu doar. Uite că-i foarte plăcere. Aici, după urechiuș. Ia, curăță și de purici. Ai, să zic eu. Hai că eu filmez mai mult în timpul ăsta. Filmează pe sora mea. Ia uite cum... Ia, uite-te tu la ea. Mamă, dar ce-ți place acolo? Da. O, cine e alintată? Cine e alintată? Cine? Mușica. Ok, gata. Gata, mi-e frică. Băi, dar nu mai faci Mi-e așa. frică la urmă, mă sperie. Am impresia că o să mă mănânce. Chiar dacă nu mănâncă oameni, nu? Gata. Deci aici sunt lemuri sau ce sunt astea. Acolo sunt niște șubulani mari. Acolo e broască țestoasă care stă la colț, a fost pedepsită, cum zice Izabela. Și acolo sunt șopurile alea care nu se mișcă. Unde sunt șopurile alea care nu se Dar mișcă? uite că stă toată lumea și uite cum mă mângâie eu asta. Nu unde șopurile alea. Aoleu, uite-le acolo, bine că nu au plecat de acolo. Eu cum faci? Tu ia asta face așa? Ele făceau așa. Laurențiu, dacă aș avea una de asta, ai fi gelos, pentru că nu te-aș mai gândi la pe tine deloc. Da, nu? Ce faci? Nu o să cumpărăm Izabela. Laura, fă-mi și mie o poză cu ea. Laura, vină încoace pe partea asta să fă și mie o poză. Dai video, Izabela. Da, dar eu vreau... Gata, am făcut poză. Da, dar eu vreau așa cu ea. Hai, gata, am făcut. Ai plictisit, uite. Ai reușit să o plictisești pe asta.